Cum era în comunism? Frică, control, tăcere forțată. Dar în decembrie 89, la Timișoara, ceva s-a rupt. A început sfârșitul. Străzile s-au umplut de sânge și curaj. Urmele sunt încă adânci. Aici s-au strigat primele cuvinte libere. Okay, let's go. Astăzi plecăm spre Timișoara. Începem drumul pe lângă Dunăre și barajul Porțile de Fier. Avem de parcurs vreo 220 de kilometri de la Drobeta la Timișoara. Din fericire, totul a fost în regulă și am ajuns după 3 ore de condus. Prima mea oprire a fost Piața Unirii. Este înconjurată de clădiri baroce colorate și plină de istorie. Un loc perfect pentru a începe explorarea, cu cafenele, arhitectură superbă și o atmosferă liniștită care te cucerește imediat. Apoi am mers și prin centrul vechi. Aici străduțele sunt pavate, iar clădirile istorice îți dau senzația de plimbare prin timp. Este un loc perfect pentru descoperiri autentice. Am ajuns într-un loc cu o încărcătură emoțională profundă. Memorialul Revoluției din Timișoara. În interior, atmosfera este tăcută, solemnă. Zidurile spun povești, iar fiecare fotografie, fiecare obiect expus transmite durerea și determinarea unui popor care și-a dorit libertatea cu orice preț. Acest spațiu păstrează vii amintirea momentelor din decembrie 89, când Timișoara a fost primul oraș liber de comunism din România. Este imposibil să pleci de aici fără să simți un nod în gât și o profundă recunoștință față de cei care au avut curajul să spună ajunge. Memorialul nu este doar un loc de vizitat, este un loc de simțit. Un loc unde tăcerea vorbește mai mult decât cuvintele. Dacă ajungi în Timișoara, îți recomand să vii aici. Sunt imagini cu protestatari tineri, bătrâni, oameni simpli care au ieșit în stradă știind că riscă totul. Să nu uităm niciodată cât de prețioasă este libertatea noastră. Acum mă îndrept spre Catedrala Mitropolitană și Piața Victoriei. Vara asta mă face să mă bucur de orice străduță cu umbră prin Timișoara. Tocmai aici a trecut un tramvai, frumos colorat prin față. Catedrala Mitropolitană este foarte impunătoare de la sol și spectaculoasă din aer. Un simbol al orașului cu turlele ei înalte și detalii care staie respirația. Pur și simplu trebuie văzută. Următorul popas este Piața Victoriei. De sus vezi întreaga simetrie, incluzând un bulevard plin de flori. La nivelul străzii simți energia locului. Oamenii merg relaxați, arhitectura impresionantă și un aer de libertate care amintește de Revoluția din 1989. E inima Timișoarei, un spațiu care pulsează în fiecare anotimp, dar mai ales vara. Și cam atât de aici. Sper că v-a plăcut până acum ce am vizitat. Următoarea oprire, Râul Bega. Înainte de a merge să văd Râul Bega, m-am oprit în Parcul Rozelor. Am avut norocul să urmăresc Festivalul Inimilor, unde au participat 35 de ansambluri din 14 țări de pe 4 continente. Și după o zi lungă plină de locuri vizitate, mi-a venit și foame. Am servit un cărnat de porc, mămăligă cu brânză și hamzie. Mâncarea a fost foarte, foarte bună. Sincer, mi-era și foarte foame. Chiar prin spatele Parcului Rozelor se scurge lin râul Bega. În plimbarea mea am fost surprins să văd barca care animă nopțile de vară cu muzică tare și voie bună. Se aude până târziu ca un party plutitor pe apă.
Ziua se apropie de sfârșit aici pe malul Begăi. E cât de cât liniște, se aude puțină muzică pe fundal, pe partea cealaltă încă se joacă basket. Timișoara are un mod aparte de a-ți arăta frumusețea, nu neapărat prin locurile turistice, ci prin atmosfera asta vie și relaxantă. Oamenii ies la plimbare, pe biciclete sau cu câinii și parcă toți știu că aici e un colț de liniște într-un oraș în continuă mișcare. Soarele se vede că apune lent, iar lumina lui se reflectă în Bega ca într-o oglindă. E momentul acela din zi când nu vrei să filmezi nimic, ci doar să simți. Și asta voi face pentru următoarele minute. Dacă ți-a plăcut acest video, dă un like și abonează-te la canal pentru mai multe povești din România. Ne vedem în următoarea aventură!